Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! În primul rând, nimeni nu are dreptul să vorbească atât de urât despre Sla. În al doilea rând, el și Nanuka arată fierbinți, au niște crize de furie incontrolabile și arată foarte rău în videoclipuri. Crede-ti că Sila le-ar mai putea îmbrățișa sau saruta după toate imbalaturile lui cu această dansatoare? Îmi face mie scarba, dar ei? Clar nu este adevărat, voastră mereu susțineți acest lucru, sincer mi-ar fi plăcut să fie așa, când jucau ei în sezonul 1 și 2. Sila este tânără, are tot timpul limfata este cu un bun simț extraordinar, unde ați văzut-o voastră făcând cu Dogucan așa ceva. Toate glumele au un anumit punct, chiar și cu Halil când arătau din culise, glumele erau de bun simț și plăcute. Eu una, și ca mine sunt milioane nu credem în aceste minciuni, sunt pentru promovarea lui Halil, și cât de cât susținerea lui ca actor, el deja caderea lui liberă, cariera lui este cam gata. Vi se pare că Halil mai vrea alt proiect? El atât poate, atât face, a rămas cu groapa viperelor până când nu se va mai auzi nimic de el. Ca actor la acest moment este zero, este cartelul de companie a lui Nanuka. Poate crezi că sunt puțin sus cu el, am luat informații de la diferite publicații străine și reviste și ziare serioase publicate de ei în Turcia și să știi că se vorbește foarte urât despre el, mai ales cu așa zisul lui conservatorism. Cât de feminină, de fapt le împărtășește pe ale ei, poate că aceste femei sunt un compliment pentru ea. Oricum, Sla și Halil au fost cândva colegi, s-au îndrăgostit unul de celălalt în serial, treaba s-a terminat, fiecare a dormit în felul lui, cum a dormit fiecare, dacă Sla vede ce echipă profesionistă va avea loc. Ridică-te mereu, are un viitor grozav. Halil are încă mult de lucru cu dansatorul georgian. Sunt convinsă, foarte convinsă, și ar trebui să accepte și ceilalți fani, cum am acceptat și eu foarte greu, ca între Idvar nu exista nimic între Sila și Halil, au fost vremuri de mult apuse pentru ei. Ai dreptate, am spus că sunt un mare fan al lui Sla și Halil, iar după un an m-am convins cine este Halil, am gustat și ce au publicat, Nanuka cu el, între cadre, cum se sărută, cum se sarută. Bagându-și mâinile sub haine, cred că e bunul simț, intimitatea lor și nu ar trebui să o dezvăluie în public, dar asta ar trebui să fie a lor doar dacă se iubesc atât de mult. Aveți dreptate, vom aștepta până în vara în iulie după cum s-a anunțat să vedem care este aleasa lui Halil. Sper sincer să nu fie Sila, căci prea au denigrat-o apropiatii lui iar el nu a reacționat în niciun fel. Nici ce face cu Nanuka, Mahasine, și pe care le-a mai avea, crede-ti căci dacă ar fi împreună, sau se vor gândi la ceva serios, Sila se reaccepta Stinca este un Casanova, cine credem? Ar fi bine să nu fi cu Sila, tot ce prim a făcut Halil Sila e dezgustant, nu mă reveni ca femeie cu Halil. E un film rău care a fost cu Nanuka, dar îi arăți fața, dar ne pare rău de Halil care a fost adus în acel film, dar acum înțeleg în sfârșit greșel că a trebuit să-l pardon din nou în sezonul 4, Doamne. Spunem pierderea lui Halil pentru că Halil este un actor exemplar. Spun că Halil nu o iubesc pe Sila, pentru care tot ce a pus Sila în ceva e Halil și dacă acum a spus el simte ceva pentru superioria Nanuka, la opune cu ea, el e iubit, Halil nu mai forter totul este minciună în viața lui. Acum că are respect pentru Sila, că pe o parte spun că se iubesc și sunt împreună, și pe cealaltă nu. El are deja o familie Oznur fiul său Anaconda și fiica ei Mahasine de Bellidange Ekenger lui Adalet ministrul său Naz, mama lui, 50 au cis pe Iusuf așa cum a făcut-o pe Seher, iar Anaconda e însărcinată, așa că va eliberă. Înainte de 20 de ore a spus că vom măsura cu Silea după 5 ore ne povestește despre Nana Halil are creier întără care înșelă un piu care îl iubește fără interes vai acele au bărbați și le rămâi eu.
că l-am lăsat soțul pentru Halil, mâine va ieși alta Halil ți ștergi buzele pentru un bătrân, va ieți legile Sila, dar Sila este tânăr, ai viața ahead, Halil, ce a rămas pentru că Sila nici mă când eu nu vor lucră cu voi pentru nu veți cu ochii cum este viața întregii lumi. Nu cred nimic mai mult decât azi Sile, iar mâine cu nana în nenenem din creierul cu rădăciniile în fiecare minut și la fiecare oră și în fiecare zi cu rădăciniile lui Halil creierul lui este părut cum ai pus iarul bărți. Aproape Silad cred tot ceea ce face Halil, dar iubirea e foarte rar, dar Halil profită din ce fac acești proști extremi. Sila e o fată rară și foarte cuta, dar care trebuie să o insulte sitiva să ai fi nerusine pentru cel care este ordinar nu se stractează, dar o se respect, dar prietenii mei nana sinazot o vor zirbi din care este bulosa. Nu este nimic de face naz și nanu ca acum că Halil înțeleg nejutițiile, cei ce te iubesc fac rău, dar Halil își acum la rău de la filmament în această zonă, trecheau Halil filmul este la sfârșit. Doamna nu mi-o luat în nume de rău, dar de multe ori s-a dovedit că aparențele înșală mai mereu, iar eu rămân în continuare fidel lor, după cum am spus, chiar dacă vor rămâne sau nu împreună. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fi sănătos! Pascali